eu sunt Vivi și cu mine este Alex și în vlogul de astăzi o să facem... eu o să spun mai multe cuvinte și Alex o să-mi spună altele. Sau tot aceleași, nu contează. Bun, hai să începem. Alex, spune-mi. Masă, Uriașă. casă, Mare. câine, Oribil. măcelar, Tâmpit. tată, Gras. mamă, Frumoasă. copil, Mare. compot, Gri. mașină, Tunată. masă, da. Masă. Am mai zis asta. Da. Ușă, Mare. N-am altele cuvinte în cap. nu știu, zi tu. Îmi zic tu ție, da? Dar le zici repede. Masă. Proastă, Alex. handicapat, Ușă. mare, Apă. murdară, Frigider. rece, Maia. proastă, Bine. maia, Vecin. nebun, Ok. Prieten. tâmpit, Bine, ce-a cu acest episod? Iubit. Certăreț, Certăreț. Cum? Bine, prietenă. bună, Așa. Daria. prietena ta, Exact. Prietena mea Daria. da. Nu. Borcan. Cu fasole, Bun, am spunem tu mie. te ți-am zis deja, Da, facem inversul. telefon, Mare. sticlă, Uriașă. ciuperci, Grase. o trevită, trebuie să zici, Moș Crăciun, Al roșu. lumânare, Albastră. oglindă, Maia. Nu Maia? Bine spune. pantof, petoc, Da. Spune. zi tu, Ok, lampă. luminoasă, Ah, da, chiar nu zice. nu știu eu pe ce 26. din 24, Diligentă. tâmpită, Te spânzur. Creață. maică-ta, Mama nu-i creață, mama e brunetă. Era. Bine, am eu creață. Dar nu sunt mamă, o să fiu mamă. ia C-U, Raj, curaj. curaj, nebun, Ai, chiar că dacă ai... Nu contează, fie, am uitat ce am vrut să zic. C-U-I. Ok, nu mai avem ce să mai facem. Cam tot cu acest episod, vă rog frumos să vă abonați la canalul meu de YouTube, Alex Sub-Zero! Termină. Să vă abonați la canalul meu, Groză Viviana, vă Și rog. al meu. Încetezi. Ne scrieți în comentarii ce vreți să mai facem. Da? Și dacă vă place această serie să mai dați un like și să ne mai scrieți să mai facem. Da. Și dacă vreți să vă fac alt vlog, spuneți despre modă, despre haine, orice, ok? Pa!